Nu știu ce am mai fi de spus. Suntem supărați, dezamăgiți. Din păcate, am tratat ultimele 15 minute cu prea multă lejeritate. Am fost relaxați. Credeam că suntem învingători, iar fotbalul ne-a pedepsit, că așa se întâmplă mereu. Nu se anunța acest gol pe care Nu cred l-ați că primit? s-a anunțat, pentru că repriza a doua cel puțin am avut o atitudine foarte bună până în minutul 70-75. Iar după, din ce mi-am inteles, eu nu cred că anunța faza aia nimic. Am tratat-o cu lejeritate și am luat gol. Golul vostru, cum a fost? Pentru că ai contribuit și tu la el. A fost o acțiune pe care o lucrăm la antrenamente. Sunt fericit că am reușit să contribui și să mă ajut echipa, dar din păcate nu prea a contat. Un meci greu, ca toate celelalte din play-out, a zis play-off. Am zis primul gol la Ah, Hellas. scuze. Mă bucur pentru gol, dar suntem supărați, nu facem înmormântare, dar cele 3 puncte erau senzaționale în momentul acesta, urcam până pe locul 3. Se joacă în continuare, lupta este foarte strânsă și Craiova a pierdut meciul cu Petrolul și celălalt, dacă va din spate, intră și în horă mai. Trebuie să trecem peste, bineînțeles că nu putem în seara asta, dar de mâine să ne gândim la meci de cupă, pentru că vine foarte rapid și trebuie să ne revenim după, vine să zic, înfrângere, am avut în ultima fază sau în al doilea. E ca o înfrângere, nu Da, pentru voi. se simte așa, cu toate că e un punct câștig. E un punct care contează, dar cele 3 puncte erau mult mai bune și noi ne așteptam la. Nu ne mai așteptam să luăm gol. Ne spuneau un plus mai devreme că e o fază pe care o lucrați mult la antrenamente. L-am văzut și pe Paraschiv acolo că te-a lăsat mingea. Începe să vă înțelegeți din ce în ce mai bine. Da, eu mă înțeleg bine cu toată lumea și cu Para, pentru mine, este acum în față și e normal să avem o conexiune bună. A fost o fază și în prima repriză în care cred că putea să mi-o lase și i-am spus și mi-a zis că de asta a lăsat-o pe asta. Fără să-i spun. Se simte mai multă presiune acum în play-off? Cum vezi lucrurile? Da, e presiune mare. Mă repet, am spus și la meciul trecut, e mai greu decât în play-off, pentru că miza e diferită. O să te duci în Liga a doua și atunci chiar va fi monotare. Adică nu e deloc ok și dar cu tot cu presiunea aceasta, nu știu dacă a fost un meci rău, poate Prima că repriză a lăsat multe lucruri. da, o să analizăm și noi meciul sau vedem în seara asta la reluare și îți dai seama mai ușor după ce te uiți. Consider că am pierdut 2 puncte, chiar dacă nu a fost un meci foarte bun făcut de noi, dar cel puțin pentru repriza a doua și mă refer pe începutul repriza a doua, pentru că am ieșit de la vestiare cu o altă atitudine. În prima repriză am fost foarte statici, n-am avut o progresie bună, a fost o construcție lentă și din cauza că jucătorii din față nu au dat soluții jucătorilor cu mingea și asta a făcut ca să fie așa un joc, să spunem, pragmatic sau cine avea mingea, o posesie, o oarbă așa la jumătatea terenului. Chiar și pe un fond de jocanost. Am avut o repriză, o ocazie foarte bună prin Sota, pe finalul primei reprize. N-a fost să fie și, cum vă spuneam, a doua repriză asta am reglat la pauză, pentru că efortul n-a fost unul maxim. Normal, ca să te miști, trebuie să faci efort. Au pus presiune, am venit cu benzile și am creat superioritate acolo, am venit cu centrele, până la urmă a căzut și golul, un gol foarte frumos, o fază frumoasă. N-am reușit să închidem jocul. Am avut câteva contraatacuri și n-am profitat de acele spații, pierzând mingea de câteva ori, inexplicabil, când nu te atacă nimeni. Și au apărut acele mingi aruncate, fazele fixe pe final și așa a căzut golul într-un minut de prelungire. Până la urmă, poate există sau cu siguranță există legea compensației și noi am câștigat puncte pe finalul jocurilor. De data asta am pierdut. Asta este situația, mergem înainte. V-am dezamăgit întrucâtva prestația fotbaliștilor care au intrat în teren în repriză. Într-adevăr, îmi doresc foarte mult ca toți cei care intră, indiferent că intră 45 de minute sau că intră 2 minute, trebuie să dea totul. În primul rând o fac pentru ei, în primul rând o fac pentru echipă.
Dar probabil unii dintre ei, este normal pe undeva să fii supărat că nu joci, dar în momentul în care intri pe teren trebuie să dai tot. Nu, chiar dacă e supărat pe mine ca antrenor, nu trebuie să fii supărat pe colegii tăi. Asta dacă s-a întâmplat lucrul ăsta, dar într-adevăr poate n-au intrat așa cum mi-aș fi dorit, cum cu siguranță și-ar fi dorit și ei. Nu este acest rezultat, pierderea acestor două puncte, nu o aruncăm cumva în cărca jucător care a intrat. Nu, cu toții suntem de vină, dar este o realitate, trebuie să dăm mai mult până în ultima secundă, pentru că, vedeți, noi n-am tras de timp absolut deloc, nici când am avut 1-0, nu facem asta și au fost echipe care se bat la campionat și au tras de timp pe terenul nostru. Acum la fel, am văzut jucători, până la urmă fiecare gândește în felul lui, dar câteodată trebuie să faci și lucruri de genul ăsta, noi n-am făcut și poate dacă am fi făcut, mai câștigam 30 secunde, un minut și poate nu luam gol, poate, nu știm. Însă, repet, este un 1-1 bun pentru celelalte echipe. Urmează miercuri, meci de cupă eliminatoriu cu Universitatea Cluj, de altfel o echipă care astăzi puteți spune că a surprins un rezultat, o înfrângere la Cluj, sau a surprins, dar în orice caz un rezultat negativ. Da, ăsta este avantajul la fotbal, că vine un următor meci și vine destul de repede, la 3 zile și trebuie să-l uităm pe ăsta. Normal că băieții trebuie să-și ridice moralul, noi cu toții, da? Trebuie să îi ajutăm să, ca moralul lor să fie unul la cote mari, pentru că este un meci eliminator, cum ai spus și tu, și ar însemna o calificare în semifinale. De ce să nu ne dorim lucrul ăsta? Da? Nu vreau să mă gândesc prea departe, mă gândesc doar la un următor meci, ne dorim să-l câștigăm, chiar dacă vor fi și schimbări în echipă. Este pe undeva normal, sunt meciul la 3 zile, apare uzura, avem și ceva probleme de lot și va trebui să gestionăm foarte bine această săptămână.